Imaginează-ți arzătoarele vibrații multimelodice, polifonice, confuze, divergente, ale flăcărilor, ale clocotirii apelor, ale topirii cristalelor, ale agitării albinelor, șerpuind în focuri mocnite, în vârtejuri, spre interiorul ființei roșii, netemperate, ce par a fi manifestările pasiunilor înalte, oprimate. Imaginează-ți arzândele vibrații multimelodice ale limbilor de foc, ale clocotirii apelor, ale topirii cristalelor, rubinelor, ale suflării vânturilor, ale roiului de albine roșii înfierbântate, agitate, polifonice, supraacute, netemperate, cromatice, pentatonice, hexatonice, țâșnind frenetic ascendent, aprinse în incendiare dansuri cu mișcări fulgerătoare, ce par a fi manifestările pasiunilor înălțătoare sau a rugăciunilor arzătoare. Imaginează-ți colericele pătimașe vibrații ale flăcărilor căzute, ale răzvrătirii sângelui, ale topirii rapidisime a diamantelor prădate, ale agitației viespilor roșii înfuriate, șerpuind rapid descendent, scurgându-se incendiar, pârjolitor, spre grotele obscure ale viperelor. Imaginează-ți furibundele pătimașe vibrații ale flăcărilor izgonite, ale clocotirii apelor însângerate, ale topirilor fulgerătoare de seceri și ciocane înroșite, ucigașe, ale revoluției viespilor roșii sălbatice, înfierbântate, ale șuierării puilor de vipere gelatinoase, fanatice, mânioase. Vibrații viermuind ce debordează în roiuri pârjolitoare din matca obiectului roșu, încercând să te atace, să-ți aprindă și să-ți răzvrătească simțurile neadormite, slabe, împătimite, injectându-ți în vene senzații bolnave.